Bună toată lumea, numele este Rari și bine ați venit la un nou episod din Untitled. Să vedem ce putem să facem în acest episod. Sperăm să ajungem la a doua benzinărie. Ce? Asta a fost nasoală. Mai mult un șef până acolo, deci supun că pot să ajung iarăși. Security. It makes your mobile device faster, cleaner, and a whole lot safer. It's like having your own tech support person. Aoleu, sper să nu mi-a copyright pe chestia aia. E la 63. 3. Am auzit oameni care au terminat de 50 de zile. 50 de zile, eu nu am terminat nici prima hartă. Gen, cred că ei aveau hack-uri. Frate, să fim și noi serioși. Termin harta din 50 de zile. Wow, serios. Serios. Urăsc partea aia. Da, sparge-l și tu, mă, și în curând să anunți ce intro o să-l folosesc, fiindcă văd că la mulți vă place. Și probabil pe ăla o să-l folosesc până mă plictisesc și eu de el și probabil și voi. Deci pe ăla o să-l folosesc, frate. Dacă ăla vă place vouă, ăla îl folosesc. Nu mai faci aceleași greșeli. Na, sparge mai repede cotiul. Ca așa îi bine. Data trecută, uite, aici eram cu boostul și chiar mai avem combustibil. Ia. Să vedem. Nu cred că putem să terminăm harta, Gena. Ar fi destul de aiurea. V-am spus că nu avem cum să terminăm, dar totuși ne-am bătut recordul. Pac! Aolea, am început să mi se dea niște frame drop-uri urâte. Oricând îmi dau părul pe spate, am impresia și când joc oriunde de aici îmi dau părul pe spate, știi? Ok, să-l mai vorbesc. Că nu mai trebuie să-l vorbesc.
L-am upgradat cu trecut. Parcă combustibilul. Nu știu, să mă uit pe filmare. Wow! Ia, am ajuns puțin mai departe, dar nu cât trebuie. Combustibilul, frate, să pun pe combustibil sau rezervor, cum vreți voi să-i spuneți. Aici e. Și eu am picat în plas. Am gradat combustibilul în. Trebuie să-și duce neapărat mai departe. Nu mai rupe armură. Asta e bine. Deci chiar nu mi se rupe armură din câte am văzut în ultimele episoade. Aici eram cu autofiolă. Ia. Mai îmi dai aici autofiolă. Uite-te și tu cât de aproape am fost. Na, deci acum chiar trebuie să ajung. Nu. Nu.
I-am fost tare și ne vedem data viitoare.